cartea schimbărilor Yidzin se spune că orice perioadă de criză necesită o schimbare. Schimbarea la rândul ei aduce îmbunătățire. Iar în rezultatul schimbărilor se stabilește o viață mult mai bună pe o durată lungă de timp. Această abordare a filozofiei schimbărilor întru totul este aplicabilă și la politica de deschidere a Chinei lansată acum 4 decenii. Către sfârșitul anilor 70 ai secolului trecut, în urma unui deceniu de haos provocat de așa-numita revoluție culturală, China avea o economie slabă, nivelul ei de dezvoltare fiind cu 10-20 de ani în urma statelor occidentale. Populația țării era mare, însă 8 din 10 locuitori erau nevoiți să supraviețuiască cu mai puțin de un dolar pe zi. Până la lansarea în 1978 a politicii de deschidere, volumul anual de produse agricole colectate corespundea celui din anul 1956. Pe cap de locuitor revenea doar 300 de kilograme. Existau probleme cu asigurarea cu alimente și vestimentație. În medie, un chinez avea un venit de circa 30 de yuani. Între 1978, cea mai mare parte a populației, circa 82%, locuia în mediul rural. Restricțiile impuse de economia planificată, aplicată la acea perioadă în China, nu le permitea să-și acopere cel puțin propriile necesități. Despre surplusuri de roadă care să poată fi comercializate, nici vorbă. În 1978, cu riscul de a fi sancționate, 18 familii din comuna Xiaogang, provincia Yanghai, au trecut gospodăriile lor la autogestiune, astfel evitând rigorile foarte stricte ale economiei planificate. Inițiativa a țăranilor din Xiaogang a fost, dacă doriți, un preludiu pentru politica de deschidere a Chinei. Startul reformelor a fost dat la cea de-a treia plenară de legislatura a 11-a a Comitetului Central al Partidului Comunist al Chinei, desfășurată la 18 decembrie 1978. Atunci, noul lider al țării, Deng Xiaoping, a lansat strategia celor 3 pași. Arhitectorul reformei își propunea la prima etapă să asigure populația țării cu alimente și îmbrăcăminte, la cea de-a doua etapă, până în anul 2000, să fie atins un nivel mediu de prosperitate, iar până în 2050, China urmează să-și modernizeze economia, înregistrând un volum al produsului intern brut pe cap de locuitor, echivalent cu cel din țările mediu dezvoltate din Occident. Dezvoltarea industriei și a diviziunii muncii sunt condiționate de mărimea și capacitatea pieței de desfacere. În acea perioadă, fiindcă nivelul de viață al chinezilor era jos, respectiv și capacitatea de cumpărare pe piața internă era destul de mică. Pentru a schimba lucrurile era necesar, pe de o parte, să fie sporit nivelul de viață al oamenilor, iar pe de altă parte să fie modificată politica atât pe interior, cât și pe exterior. China urma să-și deschide ușile și să se integreze în economia globală. Tang Yanan, cercetător la Universitatea Fudan din Shanghai, ne spune că pentru a materializa aceste obiective, liderul Deng Xiaoping, acum 4 decenii, a declarat principiul celor 4 modernizări, conform căruia întreaga economie a țării a fost împărțită în 4 sectoare: industria militară, industria grea și ușoară, agricultura și știința. Arhitectul principal al reformelor chineze și-a propus să edifice un socialism cu caracteristici chineze, care va avea o economie de piață socialistă. Rolul reformei și politicii de deschidere este de a asigura un sistem de dezvoltare durabilă a Chinei. Succesele înregistrate până la acest moment se datorează mai multor factori. În primul rând, s-a ținut cont de specificul fiecărei regiuni în parte. China este o țară mare și de la o regiune la alta există mari diferențe. Din aceste motive, autoritățile au creat regiuni de dezvoltare. Orice inițiativă este testată într-o regiune, după care, în caz de succes, experiența era diseminată în alte zone cu ajustarea la condițiile și circumstanțele
diferențele existente acolo. La fel a fost și cu inițiativa țăranilor din localitatea Seogan. Când s-a dovedit că veniturile și motivația lor au început să crească, acest sistem de autogestiune a fost extins în toată țara. Așa cum la sfârșitul anilor 70 agricultura era ramura de bază a economiei chineze, atenția reformatorilor a fost orientată anume spre acest sector. În rezultatul principiului de autogestiune aplicat în localitatea Seogan, țăranii de acolo, chiar din primul an, au obținut o creștere de 10% a roadei. Experiența lor a fost preluată de alte comune, până s-a extins la nivel național. Potrivit calculelor efectuate de economistul american Robert Mead din 1978 și până în 1984, creșterea productivității în agricultură de circa 5% anual s-a datorat în cea mai mare parte reformei agrare, rolul tehnologiilor modernizate fiind mult mai mic. Reforma agricolă a venit cu mai multe rezultate. În primul rând a crescut productivitatea și numărul terenurilor irigate. Modernizarea tehnologiilor de producere, în mod special a celei de reproducere, a creat oportunități pentru sporire esențială a roadei la hectar. Pe de o parte, tehnologizarea a facilitat munca agricultorilor. Dacă în trecut 6 sau 7 sote destinate creșterii de grâne sau orez erau prelucrat de către 30 de persoane, acum sunt suficiente una, cel mult două. Song Song Liao, doctor habilitat la Institutul de Științe Agricole al Academiei de Științe din China, începând cu 2012, a participat la un studiu în care pe parcursul a 6 ani a analizat gradul de fericire în diverse localități din 10 provincii. El susține că rezultatele au fost surprinzătoare. Indicatorul de fericire la sat constituie 6 puncte, deci nu este cu mult mai mic decât în localitățile urbane și nu e mai mic decât în Statele Unite. Acum roada de spicoase constituie 6 tone la hectar. În 2015 a fost anulată taxa unică agricolă. Este soluționată problema asigurării cu haine și produse alimentare. În 2014 statul a început să implementeze politică transformării satelor în orășele, deci sistemul asigurărilor sociale este pe deplin funcțional. Echipa noastră a reușit să viziteze unul dintre aceste sate orășele amplasat în provincia Sichuan. La fel ca în satele moldovenești, locuitorii de aici cresc în grădini tot genul de fructe și legume. Însă când arunci o privire la întreaga localitate, ți se creează impresia că ești într-un spațiu de vilă ale unor proprietari deloc săraci. Zong Song Liao, autor a două cărți, Managementul sărăciei și Adio sărăciei, ne-a spus că nu-și dorește să ne creeze o percepție eronată. El confirmă că sărăcia nu a fost învinsă în totalitate în toate regiunile, însă statul continuă să aplice politici consecvente de combatere a ei. La începutul reformei și până în 1985, toți țăranii erau săraci. În această perioadă era efectuată trecerea la autogestiunea gospodăriilor țărănești și majorarea prețurilor la produsele agricole. Din 1985 și până în 2000 a fost aplicat planul de luptă deschisă cu sărăcia. În regiunile cu bogate resurse naturale, statul a investit în diverse proiecte pentru a combate sărăcia și a impulsionat dezvoltarea lor. După 2010, statul a implementat planul de eliminare a sărăciei în regiunile subdezvoltate. După venirea în 2013 în fruntea Partidului Comunist, Xi Jinping a mobilizat toate forțele statului astfel încât către 2020 să fie atins un nivel decent de prosperitate în toată țara. Dacă reforma în agricultură a început în 1978, cea din industrie abia în 1985.
Tang Yanan, cercetător științific la Universitatea Fudan din Shanghai, menționează că în acea perioadă, un moment important în reformarea Chinei a fost crearea unui sistem concurențial bine structurat și funcțional, care a avut la bază reforma politicilor fiscale. Sistemul include trei actori: administrația centrală, administrația locală și agenții economici. Administrația centrală este responsabilă de reglementarea și aplicarea politicilor. Autoritățile locale, după reforma de redistribuire a impozitelor, au devenit mai interesate să câștige mai mulți bani pentru a-i putea gestiona de sine stătător. Însă pentru a avea venituri mai mari, trebuie să creeze condițiile necesare pentru dezvoltarea companiilor de producere și, în primul rând, este vorba de o infrastructură bună. Pământul în China aparține statului. La fel în regiune, acesta aparține autorităților locale. Administrația locală, la rândul ei, utilizează pământul sub formă de investiție în întreprinderile private. În acest mod, autoritățile locale au partea lor din taxele pe valoare adăugată. Funcționarea cu succes a acestui model economic tridimensional a asigurat o adevărată explozie în dezvoltarea regiunilor. Așa arăta orașul Shanghai în 1980. Până la sfârșitul anilor 80, autoritățile locale transferau la Beijing cea mai mare parte din impozitele acumulate, peste 70%. Reforma industriei a schimbat acest raport, fapt care a impulsionat puternic dezvoltarea orașului. Reforma economică a început să fie aplicată aici în Shanghai în 1992, cu 10 ani mai târziu decât în restul Chinei. Dar strategiile și politicile corect aplicate au adus la rezultatele scontate. Astăzi, Shanghaiul este cel mai mare centru industrial și financiar din China continentală. Aici, la Shanghai, se află printre cele mai importante burse în domeniul hârtiilor de valoare și a aurului. În prezent, carte de vizită a Shanghaiului sunt acești zgârii enori din centrul orașului. Saltul în dezvoltarea acestui oraș este confirmat și de volumul produsului intern brut pe cap de locuitor. La Shanghai, acest indicator a depășit cifra de $18,000 anual. Frumusețea și grandoarea orașului atrage zilnic mii de turiști. În ultimii 10 ani se simte o dezvoltare a Chinei foarte mare și asta e foarte îmbucurător. Suntem mândri că orașul Shanghai este un exemplu convingător al dezvoltării țării. Shanghai este o localitate bazată pe tradiții. Această parte a orașului este a pescarilor, iar peste râu vedeți orașul modern, deci el reflectă atât tradiția cât și modernitatea. China încearcă să se modernizeze, să țină pasul cu alte țări mari din lume. Cred că este un fenomen natural. China modernă pentru mine înseamnă o țară mai deschisă. Din an în an, tot mai mulți străini din toată lumea vin în China. Chiar în acest loc putem vedea mulți turiști de peste hotare care vor să vadă cât de mare, frumoasă și puternică a devenit China. De obicei venim în Shanghai când suntem în vacanță. În ultimii ani se resimte o creștere a nivelului de bunăstare, a calității vieții. De la Shanghai până în Mongolia sunt aproximativ 2000 de kilometri, dar este foarte comod să ajungi. Shanghai este o metropolă în care sunt create condiții foarte bune pentru turiști, este comod să vii, să te deplasezi prin oraș, să faci cumpărături. Shanghai este o foarte unică cetate în China. Cred că Shanghai este un oraș unic în China. Este asemănător Hong Kongului, un oraș modern și multicultural, cu design divers, spre deosebire de Beijing, care e mai mult istoric. Orașul de unde vin eu este unul mic, în partea de nord a râului Yangtze. Oamenii de acolo au acces ușor spre Shanghai. Ei vin să facă shopping aici. În orașul meu acum se construiește o rețea de metro. Cred că autoritățile deja au un plan de dezvoltare pe termen lung. Cel mai vizitat loc de către turiști în Shanghai este panorama de pe malul râului numit de localnici Huangpu. De fapt, el este un segment al celui de-al treilea ca lungime fluviu din lume, Yangtze.
Clădirile înalte din raionul Pudun se văd pe aici ca în palmă. Acestea sunt foarte impunătoare în partea luminoasă a zilei, dar și mai impresionante după apusul soarelui. Cea mai feierică sărbătoare a fost urmărită de aici în primăvara anului 2010, când la Shanghai a fost lansată expoziția internațională. La Shanghai Expo 2010 au participat 246 de țări și organizații internaționale. Timp de circa jumătate de an, expoziția a fost vizitată de peste 73 de milioane de persoane. Shanghai Expo 2010, ca de altfel și cea de-a 29-a ediție a Jocurilor Olimpice, desfășurate în 2008 la Beijing, au fost o confirmare a deschiderii Chinei către lume. Practic închisă pentru statele din Occident și destul de rezervată în relațiile cu țările lagărului socialist. Aceasta era China anilor 70 a secolului trecut. Prin reformele declanșate în 1978, guvernul chinez a decis să aplice și politica de deschidere a țării către exterior. Un factor important în acest sens îl reprezintă zonele economice libere din China, cunoscute și ca zone economice speciale. Inițial localizate în regiunile din imediata apropiere cu Hong Kong, Macao și Taiwan, mai târziu acestea au fost deschise și în regiuni din interiorul Chinei. Prima zonă economică liberă în Republica Moldova a apărut în 1998 la Chișinău, aici în China, cu 15 ani mai târziu, proiectul pilot fiind lansat în iunie 2013 la Shanghai. Însă, dacă zonele economic libere din țara noastră pot fi vizitate timp de o oră sau două, aici există cartiere întregi, unde sunt amplasate zeci și zeci de întreprinderi. Inaugurarea la Shanghai a zonei comerciale libere a fost calificată de economiști drept un pas crucial pentru reformele financiare chineze. În primele două luni de la lansare, peste 6.000 de companii au depus cereri de înregistrare în această zonă, autoritățile selectându-le pe cele mai puternice. Astăzi, în zona economică liberă din Shanghai, poți observa multe branduri cunoscute în întreaga lume, dar și companii cu capital mixt, în care partea chineză deține jumătate din pachetul de acțiuni. Printre acestea este și întreprinderea SAIC Motor. Aceasta produce automobile, tractoare, motociclete, mașini de tonaj mare, dar și piese auto pentru companii automotive cunoscute în întreaga lume. Avem un proces de producere automatizat la nivel de 93%. Pe prima linie are loc asamblarea, după care sunt efectuate celelalte procese. Într-un singur schimb, noi asamblăm în jur de 450 de automobile, iar pe parcursul unei zile, circa 950. Linia noastră de producere este una inteligentă și flexibilă. Aici pot fi produse concomitent 10 tipuri de mașini. Până la mijlocul anilor 80 ai secolului trecut, SAIC producea tractoare și autobuse, dar și automobile pentru elita Partidului Comunist. Însă odată cu reforma în industrie, întreprinderea a creat parteneriate cu companii mari precum Volkswagen și General Motors, extinzând gama de produse.
Compania SAIC Motors este de părere că pentru a păstra competitivitatea pe piață, trebuie să anticipeze solicitările consumatorilor. Așa a procedat când a lansat linia de producere a electromobililor. Atunci, rata de solicitare pe piață era practic nulă. Astăzi este de peste 10%. Reprezentanții SAIC Motors susțin că creșterea solicitărilor pentru electromobile este în creștere. Scopul nostru este să atingem cota de 20-30% automobilelor electrice. Cred că scopul este unul real, ori statul tot mai mult este îngrijorat de calitatea mediului ambient și adoptă măsuri de protejare. Se mai știe că o altă problemă sunt rezervele și prețurile la produsele petroliere. Dacă acum 3 ani era foarte greu să observi pe străzile Shanghaiului un electromobil, acum le poți vedea mai des. Inițial, China a fost atractivă prin forța de muncă ieftină. Acum, spun cei de la companii automotive, situația s-a schimbat. Gradul de bunăstare și salariul cresc în continuu. În lunile cu vânzări bune, salariul unui muncitor poate ajunge la 7-8 mii de yuani sau circa 1150-1300 de dolari. Angajații cu mai multă experiență pot ridica și până la 10 mii de yuani sau 1750 de dolari. Zona economică liberă din Shanghai prevede un comerț liberalizat în domeniul serviciilor, cu investiții străine și private autorizate în 18 sectoare. Iată de ce, aici poți vedea companii care activează în cele mai diverse domenii, inclusiv în elaborarea și producerea unor echipamente medicale inovaționale. Thomas Wang este cofondator al companiei care a elaborat un echipament nou pentru efectuarea endoscopiei magnetice. El ne-a spus că era îngrijorat de faptul că screeningul convențional, ce permite depistarea precoce a ulcerului sau cancerului intestinal, este evitat de mai mulți pacienți aflați în grupul de risc, pe motiv că procedura este nu tocmai confortabilă. Atunci Thomas s-a gândit că ar putea fi inventate și alte metode. Pentru a efectua investigația, pacientul înghite o capsulă mică care navighează în stomac, după care eu pot urmări la ecran care este situația. Pacientul nu simte niciun disconfort, iar capsula ulterior este eliminată pe cale naturală. Această capsulă poate fi controlată, manevrată și poate capta imaginea din intestinul gros sau stomac și o transmite în afara corpului uman. Astfel, pe monitor, medicul poate vedea informația detaliată. Deci este o tehnologie cu adevărat inovatoare. Thomas Wang spune că oportunitățile create în zona economică liberă s-au dovedit a fi destul de motivante pentru dezvoltarea afacerii sale. Fondând compania acum 10 ani cu doar câțiva oameni, astăzi are peste 500 de angajați, iar valoarea pe piața a companiei este de 1 miliard de dolari. De cele mai deseori, companiile de tehnologii își încep activitatea la scară mică, cu puțini angajați. Acestea trebuie să-și demonstreze capacitățile că pot livra tehnologii cu adevărat inovatoare. În acest campus nu există restricții pentru activitatea companiilor. Poate fi o companie mare sau mică, indiferent ce fel de activitate practică. Fie e vorba de energie regenerabilă, biotehnologii sau manufactură high-tech. Când am intrat în acest campus, aveam produsul nostru la etapa de testare clinică. Astăzi livrăm această tehnologie nu doar în China, dar și în întreaga Asie. Începem să penetrăm piața europeană. Vrem să răspândim această tehnologie ca să ne asigurăm că tot mai multă populație la nivel global poate beneficia de ea. O caracteristică a economiei chineze sunt zonele economice libere, dar și zonele de comerț libere, asemenea cele din Chengdu. Și aici și acolo sunt întreprinderi care produc. Care sunt diferențele, aflăm de la administrația zonei din Chengdu. Zonă
Zona de comerț liber reprezintă un spațiu al controlului vamal ce funcționează în interiorul țării. Întreprinderile care activează aici se bucură de un regim facilitar fiscal și au linia verde pentru comerțul extern. În 2017, agenții economici din zona de comerț liber din Chengdu au efectuat operațiuni de import și export în valoare totală de peste 238 de miliarde de yuani sau cu 50% mai mult decât în anul precedent. În zona de comerț liber din Chengdu activează 40 de companii specializate în producere și servicii de logistică. Volumul de investiții străine în această zonă a constituit 5 miliarde dolari americani. De exemplu, una din cunoscutele companii americane în domeniul aeronauticii produce aici piese și diverse sisteme pentru avioane. Există și companii cu renume în domeniul tehnologiilor IT. 欢迎大家来到四川自贸区的摩尔多瓦国家馆，跟着我来看一看。 Una din companiile chineze specializate în exporturi și importuri, ce activează în spațiul zonei de comerț liber din Chengdu, a organizat un pavilion de vinuri moldovenești. Proprietara lui, Wen Chen, spune că această afacere este una profitabilă. Este așa. 那么我们把摩尔多瓦的优质商品要带到中国，一定会通过自由贸易区。 Vânzările în cadrul pavilionului, care reprezintă o expoziție permanentă, cresc anual cu aproximativ 30%. Acum aduc în China anual circa 20 de containere a câte 18.000 de sticle fiecare. Sperăm ca acordul de liber schimb, care este negociat în prezent de Chișinău și Beijing, să ne ofere posibilitatea să extindem cotele de import în interesul ambelor părți. Vincen, îndrăgostită de Moldova, s-a decis să transforme afacerea într-o punte de legătură între cele două țări, prezentându-le chinezilor nu doar vinurile, ci și istoria, cultura și tradițiile noastre. Prin intermediul acestui pavilion am dorit să devenim o punte între China și Moldova. În fiecare săptămână organizăm aici diverse întâlniri, la care participă mulți oameni. Grație suportului Muzeului Național, mulți chinezi au avut posibilitatea să cunoască că Moldova este o țară din estul Europei, că oamenii de pe aceste meleaguri au tradiții milenare de cultivare a viței de vie și de producerea vinului. Important este și faptul că vinurile moldovenești sunt pe placul celor din regiunea Sichuan. Republica Moldova și China, susține Denis Jelimalai, ambasadorul țării noastre la Beijing, dispun de zone economice libere. Acestea reprezintă un potențial care trebuie valorificat din plin. Volumul comerțului bilateral în anul 2017 a înregistrat o valoare de peste 525 de milioane de dolari, fiind în creștere cu peste 28% în comparație cu anul 2016. China este al șaselea cel mai mare partener comercial al țării noastre, deținând o pondere de aproximativ 7% în comerțul total al Republicii Moldova. Actualmente în țara noastră activează 85 de companii cu capital chinez, valoarea investițiilor fiind peste 6 milioane de lei moldovenești. Ambasadorul moldovean spune că China este un partener foarte important pentru țara noastră și dat fiind faptul că statul se dezvoltă cu un ritm accelerat, zi de zi demonstrând că este o putere economică mare în lume. China de astăzi este un stat edificat pe realizările economice, tehnico-științifice și culturale, care sunt într-o armonie cu tradițiile vechi ale acestei țări. În cei 40 de ani de la reformă și deschidere, China a reușit să înregistreze mai multe succese care au impresionat întreaga lume, devenind una din cele două cele mai mari puteri economice mondiale. China și-a propus realizarea a două obiective strategice, primul dintre care se referă la transformarea țării într-o societate moderat prosperă, iar al doilea se referă la realizarea produsului intern brut pe cap de locuitor la nivelul țărilor moderat dezvoltate, odată cu marcarea centenarului a Republicii Populare Chineze. Sunt convins că
prin consolidarea cooperării bilaterale din toate domeniile, Republica Moldova va putea realiza mai multe obiective care reiesă din strategiile naționale de dezvoltare pe termen mediu și lung. Mergând pe stradă, intrând în orice instituție publică, în restaurante sau magazine, peste tot în China vezi aplicate tehnologiile informaționale. Și pare incredibil că 4 decenii în urmă, cea mai mare parte din populația acestei țări era analfabetă. Acum, având la dispoziție doar un telefon mobil, chinezii pot efectua orice gen de plăți. Pot închiria biciclete mobile, pot beneficia de servicii gen online to offline. I think the most impressive thing is about electronic business. Cel mai impresionant lucru ține de businessul electronic. Oamenii de aici trăiesc mult mai confortabil, au mai multe oportunități să acceseze viața pe care și-o doresc. Nu mai există atâtea limite spațiale sau lingvistice odată cu dezvoltarea trenurilor de mare viteză. Transportation and the mobile payment. Cred că transportul și tranzacțiile de pe telefonul mobil sunt cele mai bune schimbări din ultimii ani. Transportul, dacă să vorbim despre autostrăzile și trenurile de mare viteză, îți dă posibilitatea ca doar în câteva ore să te deplasezi de la Beijing la Shanghai. Iar cel de-al doilea avantaj este achitarea cu telefonul mobil. Eu nu am bani cash în buzunar. Eu folosesc telefonul peste tot. Cred că aceste două inovații ne-au schimbat spre bine viața. Distanța dintre Shanghai și capitala țării, orașul Beijing, este de 1300 de kilometri. Din octombrie 2011, această cale poate fi parcursă terestru doar în 5 ore. Linia Maglev cu levitație magnetică a fost construită la Shanghai de către o companie germană, însă chinezii au decis să-și demonstreze sie, dar și altora, că sunt capabili să o facă cu propriile forțe și în noiembrie 2017 au lansat la Beijing o linie cu levitație magnetică, deocamdată pentru trenuri cu viteză medie. Linia de metro S1 are o lungime totală de 10 km și este singura linie orbitală care conectează zona de vest a Beijingului cu întreaga rețea. Zilnic pe aici circulă circa 160.000 de pasageri. Din punct de vedere tehnic, această linie este ușor adaptabilă la landshaft, poate ușor ridica la deal, nu produce gălăgie și vibrații, nu poluează aerul, asigură protecția și confortul pasagerilor. Wang Ping, managerul general al companiei, ne-a spus că lucrările asupra propriei linii Maglev chinezii le-au început încă în 1999. Atunci ideile abia prindeau contur pe hârtie. În 2001 au fost efectuate primele teste, după care au urmat peste 15 ani de muncă asiduă pentru a conferi acestui gen de transport cel mai înalt grad de siguranță. Construcția liniei Maglev-Beijing are o conotație mult mai mare pentru China. În acești ani au fost depuse 125 de patente inovaționale, 87 dintre care au fost autorizate. 38 dintre ele sunt invenții. Punerea în funcțiune a acestei linii a rezultat și cu introducerea mai multor standarde de ramură sau chiar la nivel național. Toate acestea au contribuit la dezvoltarea sistemului de transport național și avansarea pe o treaptă mai înaltă în domeniul transportului internațional. Urmărind evoluțiile din China, am putea afirma că inovația este cuvântul cheie în procesul de modernizare a acestei țări, iar cercetările și invențiile de mult timp sunt efectuate nu doar în laboratoarele universitare. În jurul meu este un soi de Silicon Valley chinezesc.
Aici, în Parcul de Tehnologii și Inovații din Chengdu, activează peste 600 de companii, 35 dintre care sunt incluse în lista top 500 elaborată de jurnalul Forbes în acest domeniu. Parcul de Tehnologii și Inovații din Chengdu a fost inaugurat în 2006. Printre primele companii internaționale care și-au făcut aici viza de reședință au fost TestBirds, DHL, Philips 360 de grade și altele. Ceva mai târziu, lor li s-au alăturat și companii mai mici, dar care în scurt timp au reușit să înregistreze performanțe mari. Noi activăm cu o platformă de acordare a serviciilor, creăm condițiile necesare pentru ca talentele din diferite domenii să-și poată materializa ideile inovatoare. Suntem asemeni unui incubator, oferim sprijin la identificarea capitalului necesar pentru lansarea startup-ului, instruim angajații, consultăm managerii. Dacă ni se solicită, intermediem conexiunile între startup-uri și companiile mari. Noi avem stabilite colaborări cu mai multe instituții media prin care putem sprijini promovarea produselor elaborate. Tot în acest parc oferim și servicii aferente. Avem săl de sport, cafenele și cantine, cămine pentru cei care necesită loc de trai. Innovation products. Hong Long Su este profesor universitar, însă condițiile create în cadrul Parcului de Tehnologii și Inovații l-au determinat să devină cofondator al unei companii ce activează în domeniul tehnologiilor inteligente. Rezultatele s-au făcut vizibile în scurt timp. Hong Long Su, cu multă mândrie, ne demonstrează premiile obținute. La competiția globală IDG, desfășurată în iunie 2008, a luat argintul pentru sistemul de poziționare și urmărire în timp real. The past 10 years internet economy. Ultimii 10 ani au fost marcați de dezvoltarea economiei pe internet, iar următorul deceniu va fi dedicat economiei bazate pe inteligența artificială. Noi am elaborat sisteme de urmărire și poziționare în timp real, care sunt foarte utile în diverse domenii. Pistele aeriene, întreprinderile mari, supermarketuri, depozite, biblioteci, etc. Acest sistem permite colectarea și analiza datelor, iar pornind de la rezultatele obținute, pot fi elaborate măsuri de optimizare și eficientizare. Grație acestui sistem poate fi studiat comportamentul consumatorilor. Deci produsul nostru este orientat la cerințele unei ere a inteligenței artificiale. La această companie activează circa 70 de ingineri. Hong Long Su spune că activitatea inovativă și condițiile bune îi permit să atragă cei mai buni absolvenți din universitățile tehnice din China și din Occident. Leo Meng este unul dintre aceștia. La moment, Leo este preocupat de elaborarea unui soft care să permită monitorizarea mișcării mingii în timpul unui meci de fotbal. This is our soccer, actually. We put the chip inside of the... Aceasta este o machetă de minge de fotbal în interiorul căreia am plasat un chip care ne ajută să urmărim mișcarea mingii. Un dispozitiv separat este purtat de jucător, așa că putem vedea mișcarea atât a jucătorului cât și a mingii. Iată, îi vedem aici, în tricouri verzi și albastre. Toți poartă aceste chipuri pe umăr, așa că aici putem urmări mișcarea pe teren a fiecăruia în parte. We track the speed of the players. With ball and without the ball. Noi monitorizăm viteza jucătorilor când manevrează mingea și când este în pauză. După meci desenăm matrițele pentru fiecare jucător în parte. Dacă jucătorul este în apărare, poziția lui pe teren trebuie să fie în spate, iar matrița ne arată dacă el a făcut asta. Colectând aceste date în urma mai multor meciuri, putem vedea cum avansează fiecare jucător. But we can see if you are in the right positions. Of course. Hong Long Su spune că Parcul de Tehnologii și Inovații este un spațiu și un mediu perfect pentru dezvoltarea celor mai neobișnuite idei. Chinese government provides many suppliers. Guvernul chinez oferă suport pe mai multe direcții, de la politici și subvenții până la soluții care să încurajeze companiile high-tech să-și îmbunătățească tehnologiile. Este vorba de reducerea taxelor și acordarea subvențiilor pentru dezvoltarea tehnologiilor și patentarea lor. În Parcul Software, guvernul din Chengdu oferă cele mai bune politici pentru a încuraja inovațiile și start-up-urile.
O altă companie în care am întâlnit tineri obsedați în sensul bun al cuvântului de inovații se ocupă de perfecționarea camerelor de tip GoPro. 3 years ago we know GoPro Cu 3 ani în urmă știam că acest tip de cameră GoPro se bucură de succes pe piață, însă problema ei este că nu poți distribui imaginea în timp real și atunci ne-am gândit să o perfecționăm pentru a o putea conecta la G4. Probabil mai mulți oameni și-ar dori să distribuie imaginea de la diverse evenimente importante pentru ei în timp real. Altădată izolată, China astăzi atrage mințile deștepte din întreaga lume. Printre aceștia este și William Levin, profesorul universitar din statul Arizona, Statele Unite. Pentru prima dată a venit în China în 2014 și de atunci activează aici câte 4 sau chiar 7 luni în an. I was quite naive. I really had very little idea what to expect. Prima dată când am venit în China eram naiv, nu aveam nici cea mai mică idee la ce să mă aștept. Unele aspecte ale țării erau, să le spun așa, exotice, neașteptate și uneori deloc pe plac. Acum sunt mult mai acomodat cu această țară. Dacă la începuturi vedeam mai multe locuri murdare, acum pot spune că nivelul de curățenie în China este cu mult mai mare decât în multe locuri din Statele Unite. In fact, I think the level of cleanliness in China is higher than it is in many places in the US. În cadrul unei companii chineze conduse de fostul său student, William Levin lucrează la elaborarea unui robot pentru instituțiile medicale. This is a surgical robot. Este un robot chirurgical care va fi controlat de un medic, deci este un sistem tehnic teleghidat. Medicul îi va spune robotului ce să facă exact. E ceva similar cu șofatul, când de fapt tu nu controlezi în mod direct părți ale mașinii, ci gestionezi câteva sisteme computerizate din automobil pentru a face manevrele dorite. It is somewhat like driving a car today. În parcul de tehnologii și inovații activează peste 60.000 de specialiști în domeniul IT, iar potențialul lor intelectual este evaluat la 41,5 miliarde de dolari. De-a lungul istoriei sale milenare, China a uimit lumea în mai multe rânduri. Chinezii au inventat hârtia și praful de pușcă, busola și bancnotele de hârtie. Tot China este patria mătăsii naturale. Preocupările chinezilor în vederea obținerii mătăsii naturale depășește 6.000 de ani. Grație exporturilor de aceste stofe rafinate, încă în epoca medievală, a fost stabilit drumul mătăsii care a unit estul cu vestul. China și astăzi continuă să rămână țara mătăsii. Ea produce 78% din volumul ei global. Cu toate acestea, autoritățile de la Beijing au decis să dea un impuls nou drumului mătăsii. În 2013, liderul Xi Jinping a lansat proiectul global O Centură, Un Drum, prezentând China ca un pilon pe care să se sprijine noul ciclu al globalizării economice. Scopul acestui proiect global este de a edifica coridoare de transport energetice, comerciale, care să reunească țările din Africa, Asia și Europa, creând noi oportunități de dezvoltare. Nu este vorba de dominația cuiva. Fiecare țară își va putea identifica propria cale, propriul model de modernizare, de dezvoltare a industriilor tehnologice. Pentru implementarea inițiativei globale O Centură, Un Drum, China s-a angajat să investească 124 de miliarde de dolari. Liderul de la Beijing a declarat că China își dorește trasarea unei căi către pace, incluziune și comerț liber. Noul drum al mătăsii implică mai mult de 60 de țări.
Republica Moldova, susține ambasadorul Denis Jelimalai, la fel manifestă un interes sporit pentru acest proiect global. Țara noastră își dorește o implicare cât mai activă în cadrul acestei inițiative, prin realizarea mai multor proiecte reciproc avantajoase cu atragerea de investiții chineze. Obiectivele principale ale acestei inițiative se referă la realizarea proiectelor în domeniile de cercetare și dezvoltare tehnologiilor industriale, dezvoltarea cooperării comercial-economice, interconectarea infrastructurii, dar și alte domenii importante. În martie 2018, Republica Moldova și Republica Populară Chineză au lansat procesul de negocieri pentru elaborarea și semnarea unui acord de liber schimb, iar ministerele de economie și comerț din cele două țări au semnat un memorandum privind consolidarea cooperării în cadrul circuitului economic O Centură, Un Drum. Că în anii 70 ai secolului trecut, în China ar fi existat un curent care pleda pentru demolarea Marelui Zid Chinezesc, argumentând că acesta ar fi un rudiment al trecutului și nu reprezintă China modernă. Spre fericire, rațiunea a predominat și Marele Zid Chinezesc a rămas și astăzi un simbol al muncii cu abnegație a Marelui Popor Chinez. Din 1978 și până în prezent, circa 740 de milioane de chinezi au ieșit din sărăcie, rata ei constituind acum doar 3%. În ultimele patru decenii, economia țării a crescut în medie cu 10% anual, iar produsul intern brut pe cap de locuitor de 44 de ori. Pornind de la industrii bazate pe utilizarea intensă a forței de muncă, azi companiile chinezești au ajuns pioneri în domenii precum tehnologia financiară și inteligența artificială. În ultimii ani, contribuția Chinei la creșterea economică mondială a depășit 30%. Iată doar câteva cifre care vin să confirme că în patru decenii de deschidere țara a înregistrat performanțe de invidiat. China este prima națiune în curs de dezvoltare care a reușit să devină o mare putere și un lider recunoscut pe arena geopolitică a lumii. Cel mai cunoscut gânditor chinez, Confuciu, spunea: dacă două persoane merg pe același drum, cu siguranță au ce învăța una de la cealaltă. Dacă ne referim la relațiile dintre statele noastre, putem afirma cu aceeași siguranță că China și Moldova au ce învăța una de la cealaltă, mai cu seamă țara noastră.